Da? Ghici unde sunt? La recoltat. Bă, în sfârșit am început la recoltat, câte 27 noiembrie, prima zi de recoltat. Recoltat, da? Acum să bag combina. Aici jumătate e mai slăbuț, bine, partea asta e mai bună, dar partea aia altă, când am semnat vreo 30-40 de arii, o răsărit foarte, foarte greu și l-au mâncat, sămânța, au mâncat o spart-o vermele sârmă. Și, na, mai pățești. Aici, lângă mine, au semănat, cred că, grâu. Mă gândesc că e grâu. Pe aici au mai recoltat ei, că nu cred că se văd tractoarele lor. Mai e ceva porumb de recoltat pe aici. Mai e încă porumb de recoltat destul. Ce te dă pe spate și mere în față? Se încarcă. Nu am idee. Mă, chiar mă cam apă aici. Am crezut că m-am pus apă, bine, de 7 luni, dar nu continuă. Că zone apropiate, adică apropiate relativ, aici în Bihor, să zicem la 30 de km. S-a recoltat anul o lună și aproape două s-a început la recoltat. La noi tot timpul oricum și la semănat și la recoltat și la pregătirea terenului se începe puțin mai târziu. Mie și toamna mai așteptăm pe ploi, este când ia secetos. Așteptăm pe ploi pentru că terenurile de aici de vest sunt extrem de grele de lucrat.
stop puțin. Gata. E ok. Roțile. Mamă, secăm. Nu mă fac și 2 lei. Mai are un pic și termină. Mai am pe aia în spate și mai vin cu încă una, dar asta este puțin. Da, slabă producția aici, foarte slabă. Cum era de așteptat. Era. Sper în cel ce să, după cum să prezinte, să dea ceva mai bine. Că altfel nu se face. E murdar un pic, dar na, aici chiar mi-am făcut de cap, sincer, cu terenul ăsta. Nici curat, nici producție. Să mă întorc. Și pe aia legați pe toate 3. Că nici cu astea două nu o să pot să merg. Și picioarele, drumurile astea că-s praf. Mamă, ce greu să iasă asta la Arad. Tai, nici nu vreau să mă gândesc. Nici nu vreau să mă gândesc ce o să fie aici. Ce privești o să te mănânce, ce consum de 35 de litri o să fie la hectar, ce... Superb! Hai că mă întorc să aștept. Mersi. Ciao. Gata și cu clipul de astăzi, gata și cu prima zi de recoltat. Mă duc acasă și mă pun să editez ceea ce ați văzut voi deja. Nu știu dacă o să văd chestiile astea, mirositoarele. Dacă se văd, asta e, fac reclamă la Agromir. Mi-a luat de la ei cauciucurile pe față la tractor. Par ok. În fine, nu despre asta voiam să vorbesc. Faza e că n-am mai apucat să filmez ieri încheierea și am ținut acum să fac treaba asta. Mai ales că am avut anumite clipuri în care nu mai ziceam nimica și se încheiau așa sec și am zis că nu e ok. Sper că v-a plăcut și clipul ăsta. Dacă da, apreciez foarte mult like-urile voastre, subscribe-ul, ceea ce e foarte important și asta mă motivează să mai continui treaba asta. Așa vorbesc de parcă am 11 milioane de subscriber și de asta trăiesc. Nu, dar e fain să poți face și treaba asta. Bun, v-am salutat și ne vedem în clipul următor. Nu știu dacă mă vedeți pe mine, dar sigur vedeți utilajele. V-am lăsat. Ciao, bau.